Salutare și bine v-am regăsit, fraților și frățioare! Astăzi, în a doua zi a șederii noastre în Veliko Târnovo, am plecat dis de dimineață, după ce am servit micul dejun, la prima atracție a zilei de astăzi, și anume cascada Hotnița, cred că pronunț corect. La vreo 25 de minute de Veliko Târnovo am plecat de dimineață ca să evităm aglomerația. După cum se poate vedea, sunt sexy îmbrăcat. M-am luat după țuții, m-a aburit că e cald, că ne îmbrăcăm gros, că ne dezbrăcăm greu. Și așa am plecat în pantaloni moto, ce-i drept, dar în tricou. Inițial am vrut să-mi iau geaca pentru că subconștientul meu știa, bă, e curent cu motocicleta. Dar, na, când ai ispita lângă tine, am ieșit pe ușă fără geacă, fără nimic, bine că am luat casca. Așa. După ce am stabilit contextul, hai să vă dau și motivul pentru care am plecat de dimineață, pe lângă ceea ce v-am spus până acum. E pentru că vrem ca în după amiaza asta să ne bălăcim la hotel. Au și piscine interioare super mare și spa, saună. Așa că dacă tot am dat un ban, vrem să fructificăm toate beneficiile pe care le aduce acest sejur la hotelul unde stăm. Așa, ca să transmit în direct, temperatura de afară, nu știu, cred că era vreo 26 de grade, dar la vitezele astea e acceptabilă. Nu e greu de îndurat. Ăsta e 85 și după cum vedeți, la ora 10 e destul de liber. Asta e încă un dovadă că ca la noi la nimenea, ca la noi la românași, ar fi stare să ducă și la wc cu mașina. Așa că nu mai lungesc vorba, stați cu minții pe șaua din spate și hai să vedem cum arată această faimoasă cascadă de lângă Veliko Târnovo. Și ca să-mi fac norma de papagalicială și pentru clipul de astăzi, vă dau niște fun fact-uri legate de hotel și Bulgaria. Ideea e că data trecută, când am mai fost în vacanță în Bulgaria, la hotel, la micul dejun, au dat niște mezeluri care aveau un ingredient super ciudat în ele, dar toate, orice mâncai, că era salam, cârnați, cremvuști, deci că mănânci nisip. Super nașpa ca și consistentă, ca și gust, nu ne-a plăcut deloc, nici mie, nici celor cu care am fost atunci. În schimb, acum am avut chiar babici la micul dejun și foarte gustoși. Rețeta nu e la fel ca aia noastră și ăștia aveau un ingredient altfel în ei, în compoziție, dar bun. Combinația cu carne, cu ce am avea pe acolo, foarte gustos. Un alt lucru foarte mișto e că oamenii știu și română. De unde, pe la recepție și bellboy-ul la bar la fel, de unde trag concluzia că sunt vizitați destul de des de concetățeni de-ai noștri. Ce drept și acum, parcarea era plină. Cred că o treime, să spun,
din numărul de mașini erau cu numere de București, Prahova, Giurgiu. Deci, da, se poate. Aseară am făcut o mică plimbărică prin oraș. E foarte, foarte mișto la prima vedere, așa, e pitoresc, cu străduțe înguste, pavate cu piatră. Seamănă cumva cu ce am văzut în Tivoli, în Italia. Astăzi o să iau și camera să fac o filmare și pentru posteritate. Am mâncat o specialitate de a restaurantului. O să pun pe filmare cum se numește, că nu pot reproduce. Foarte, foarte bună, un fel de tocană cu fel de cărnuri, de miel, vită, pui, cârnați, în combinație cu o pâinică cu usturoi făcută de ei. Aia era cam la fel cu focaccia, dar gustoasă, proaspătă, o bunătate. Am mâncat de apărit, am nins 2 beri, după care am luat un pic la pas să ardem din calorii. După aia am tras pe dreapta. Bine, am tras pe dreapta, n-am tras pe dreapta pentru că a trebuit să stau să editez vlogul. Paci? Nu paci. Și uite cum timpul zboară când te distrezi. Avem un picuț și ajungem la destinație. Mai exact 5 minute. Hai că o să țin filmarea pornită. Vedem și orășelul ăsta cum arată. Uite, la prima oră, sâmbătă, la o cafeluță, o ceva. Un șprițan, se anunță și astăzi o zi foarte caldă. Dar nouă nu ne pasă. Suntem în aventură, suntem într-un micro city break, village break, nu știu cum se numește, cum s-ar putea numi ceea ce facem noi, nu e chiar city break, că am ieșit din the city. Vedem și zona rurală. Dar nu știu cum de n-am auzit până anul ăsta de Veliko Târnovo. Chiar e o destinație la 3 ore jumate, cred că cam așa ai face dacă ai venit direct, fără opriri, de București. Drumul excelent, mai puțin bucățica aia pe care ați văzut-o în satul ăla unde se lucrează. Acolo mi-a țâțâit curul pe nenorocirile alea. Eu ca eu, dar țuții, numai ea știe. Dar a fost încă o dovadă că o chilă poate face față cu brio la orice îi aruncă drumul în cale. Aventura nu spune nu. Ha! Dacă scot ăștia de la Royal Enfield modelul la 750 și e la fel de fiabil sau o să se dovedească la fel de fiabil ca ăsta, ăla le iau. Mamă, ce greu după pe aici. Ăla le iau pentru că e câteodată simți nevoia să ai mai multă putere decât poate oferi o kilă și nu neapărat în mersul normal, că na, dacă mergi normal 90-100 e suficient, nu suntem pe circuit, dar în situații în care chiar ai nevoie de, mai delicate, în care chiar ai nevoie de un pic de zvâc sau frâne mai bune, o kilă e depășit de situație. Pe de altă parte, faptul că știu ce poate și cât poate e un lucru foarte bun, pentru că te face să mergi chiar mai atent decât aș fi mers în mod normal. Adică încerc să prevăd potențiale evenimente din trafic
cât pot de bine, cu cât de mult timp înainte pot. Ia să vezi, belea, că ajungem la cascadă și nu e nimeni. Suntem doar noi. Să vezi poze. Pare rău că nu mi-am luat slipul. Făceam o bălăceală așa la apa, sub apa cascadei, să mă integrez cu universul, să fiu și eu zen. Locațiile astea sunt super mega ciudate, exact cum a fost și locația peșterii de ieri, adică e efectiv în câmp. Dacă n-ar fi semnele de circulație, n-ai ști de existența lor, ca și asta. Mă așteptam să fie o zonă de asta, mai pădure, mai altfel. Uite, avem Antique Garden. Ia să o băgăm și noi aici la Antique Shade. I've arrived. Până vine umbra aici, sper să o tăiem. Hai că n-a fost chiar așa rău, am ajuns și în tricou. Hai cu noi, acum să vedem cascada. Am luat-o la pas așa să vedem unde e cascada. Vedem dacă ne întoarcem înapoi. Asta e tuturile, uite cascada aici. Ai zis că mergem, că... Băi, tutule, asta a știut cascada să fie pusă. Este, că e și traseu eco. Nu ți-am spus, n-am vrut să te demoralizez. Asta e cascada și după ce vedem cascada putem să mergem prin pădure. Bine, prin pădure, pe drumul ăla pe acolo pe sus. E spre o belvedere, sunt mai multe cascăduțe. Au ceapă turcoază, zici că ești la greci? Niște carabine din alea, când sunt luxuri tot așa. Mă aud? Da. Ala. Deci asta e faimoasa cascadă. Și într-adevăr e frumoasă. Până aici pe Tuți, care e fascinată de pozat. Acolo sus o să urc eu cu Tuții, dar mi-am spus încă că nu e fană cățărei. Fac și o surpriză neplăcută de data asta. Ia să vedem dacă pe cameră îi prind pe peștoi ăștia. Au că sunt de grași. Atât de curată e apa. Aici trebuie să vină pescari adevărați. Că nici aici nu prind, poate să lasă de meserie. Gata, ne pregătim să facem marea escaladă. Hoa! N-are nicio scuză, Tuții are echipamentul corespunzător, nu transpiră, nu dor picioarele, o plăcere să urci. Au ce aici, mâncați aia și gura. Hai da. Oh my god! Sunteți martor în direct, treptele sunt până la genunchi în cavaș gura voastră. Au ce aici. Uite, aici faci bucatare. Am și asta lunecă, e nasol pentru mine. Pentru că eu totuși am Adidas și moto și ăștia au talpa foarte alunecoasă.
Și cred că încolo trebuie să urcăm. Hai, da. Ajung mai spre cascadă, nu? Aici cred că e la partea de sus a cascadei. Da, puțin așa. Putem vedea cascada de sus. De aici se fac aruncări. De aici cred că îi se trage ăluia care are cruce jos. A făcut o aruncare nereușită. Alea. Păcai, că se filmează. S-a enervat Tuții și a pus șapca invers. Stai semn că e nervoasă. Pregătită să ducă traseul la bun sfârșit. Deci treptele sunt mai blânde. Ce înseamnă scris asta aici? Ia uitați ce e aici. Ia uite-l-i! Ce-a fost în capul meu? Deci, ca să faceți o idee, ăsta e genunchiul, aia e treapta. Nu de alta, dar nu vreau să mă credeți pescar. Sau vânător. Atât cu baby. Vrea să fie prima. Exact ce vă ziceam. In the middle of nowhere, un câmp, a apărut cascada asta și nu s-a gândit nimeni să o asaneze, cum au făcut cu Dunărea noastră dragă. Băieții deștepți. Dacă nu știți, căutați în cercurile celor cu școala vieții, care știu adevărurile universale pe care nimeni nu le spune. Da, ei știu. Ne continuăm traseul pe lângă un perete de rocă. Tutul aici trebuie să sugem burțile. Ce slabă ești! Mai. Mai avem? M-am plictisit. Glumeam. Eu niciodată nu o să spun că m-am plictisit. Merge la toate tuțurile, îți dai seama. Ce frumoasă e apa aici. Tot are culoarea asta turcoază. I like it. Seamănă cu apa de la barajul Scoproasca. O să pun aici cum se numește. Scropoasa, am zis bine. Mi s-a confirmat. Sunt cu fanii mei, îi țin la curent. Nici n-ai auzit, te-ai tras cu urechea. Și nu sunt țânțari. Ba da, sunt aici, uite-i. Sau ce sunt ăștia? Mamă, că sunt ăștia, te suc, te nebunesc. Rămâi fără sânge dacă te înțeapă doi de ăștia. Am ajuns și la o cascăduță mai micuță, însă la fel de frumoasă.
Ca pe cine a luat-o înainte. Cum urc eu această scară? Nu-ți place deloc. Ba da. Dar nu-ți place că trebuie să urci asupra. What the fuck is this? Oprim transmisia pentru că nu sunt în stare să urc și cu camera în mână. Cam așa se vede de sus. Nu e pentru cei cu rău de înălțime. Johnny bro, bine că n-ai venit. Te cacai pe tine. Și aici suntem în vârf? A, ba nu, ia uite, în dreapta, acolo, sus e vârful. Cred că te să ajungem pe platou, la acolo. Ne-am mâncat în curs să venim până aici, acum ne scărpinăm. Holy moly. Țuții e hotărâtă să-mi arate că e altă persoană. Nu se dă bătută. A început să-i placă aventura. De când tot o bat la cap de atâtea de mii de ani. Bravo ei. I like it. Voi mânca faci gura. Cum crezi, frate, copăcii ăștia pun bolovani ăștia, pietrele astea? Și partea nașpa, cel puțin în partea în urcarea asta, e că pietrele sunt, nu se vede aici, alunecoase. E nu știu fel de material e, dar aluneci pe ele. FYI, pentru mine, data viitoare, când mai pleci pe cărări din astea, dă-ți cu deodorant, tati. M-au luat toate căldurile. O, spart pățuție. A, uite asta, hai. Deci alunic, sunt foarte alunecoase. Motherfuckerile. Și pe aici nici nu mai sunt trepte, scări, urcăm pe bolovane, așa. Ehe, finicule! Bătrânețile! Bătrâneți, hai negrele! Cum zicea Benone. Țuțule, ești sus sau ai coborât? Trebuie să fie un final la aventura asta noastră. Pe aici au urcat și romanii. Ia uite, astea scări romane. Aveau sandale. Mergem înainte. Înainte cu tupeu. Mai erau careva înainte, dacă ea nu s-au întors. Nu ne întoarcem nici noi, ne facem de râs. Ei, ce bine că am genunchiere. Genunchierele astea. Pantaloni. Moară Gibi cât ahău. Pe unde a tuțule? Pe aici? Pe astea?
Ce inspirat ai fost când ai la Giacomoto? Ăștia sunt ca bolovania pe care ne-a arătat în peșteră. Capra neagră. Aoleu, suflete, rămâi acolo unde ești? Nu ieși? Hai că am ajuns. Pare că suntem pe creastă. Am ajuns pe creastă, suntem la iarbă. Urmăm cărarea, dacă nu pe acolo, pe partea asta alta. Ce? Stai mă, vedem, poate nu e ăsta drumul. Dar nu cobor, tuțule, pe aici, cobor în partea alta. Unde? Cum ai ajuns la concluzia că să cobor pe aici? Am văzut ăla cu roșu, semn. Nu, n-ai aici cobor dacă vrei să fie ultima coborâre. Nu. Mie mi-e sete, mi-mi place berea, vinul. Îmi place să petrec, îmi place vinul sec. La băutură să mă întrec, sunt ciumec. Am să beau cu frații mei. Înainte tu că înapoi clar nu mai dăm, mergem pun porumb pe aici. Treci pe lângă boscheții ăștia, se simte o mare răcoare din părți. Nu, țuțule, n-am văzut. Când intri în pădure, normal, aici n-ai. Aici zici că suntem în Arizona. Trebuie să vedem dacă au câini de prerie în estul sălbatic. Aici e estul sălbatic. Scaieți. Și vine acum scaietele, îl bag la post-procesare. Ia uite, gata să-l văd pe ochii, uite acolo jos te scoborul. Da. Hai că mai e o jumătate de oră suntem acolo. Bă, țuțule, dar tu nu mă crezi pe mine dacă am făcut cursul de supraviețuire. Am văzut toate sezoanele cu Bear Grylls. Vă spun ce să mănânci. Dacă ne prinde vreo furtună pe aici, facem exact un adăpost. O chestie interesantă, nu știu dacă se prinde pe filmare sau dacă am filmat-o înainte, nu mai dau seama că m-a bătut soare în cap, sunt obosit. Trag sufletul, abia acum cred că am început să am pulsul normal. Pământul e roșiatic, așa, cărămiziu. La noi, la Românica, n-am văzut așa ceva. Suntem în continuare pe marcajul roșu. Dacă veniți pe aici, trebuie să urmați marcajul roșu. Roșu, nu roșul. Adică urcați pe o parte și vă întoarceți pe cealaltă. Da, adică când ajungeți aici, virați ușor la stânga, pe lângă Tarabe. Nu invers, că altfel nu o să puteți coborî. Nu că e complicat, e și complicat, dar n-are sens. Te-a ciupit vreun șarpe? Tuțule, imediat, știu cum să scot veninul. Nu e problemă, ești de siguranță. Hai, pare că nu am ajuns. Merităm o apă rece, o înghețată. Eu aș merita și o bere, dar n-am cine să-l conducă pe ochilă. Uite, frate, avem și muzică românească. Bravo, tu. Bravo, We did it. Ne-am băut suculețul rece. Țuții a băgat și o înghețată. Așa că ne-am luat tălpășița de la cascadă și ne îndreptăm spre a doua destinație a zilei de astăzi, și anume satul Arbănați. Hai să vedem ce ne așteaptă acolo. Aici a fost drăguț. Te poți odihni la cascadă dacă nu ai chef să faci drumul prin pe scările acelea pe care vi le-am arătat. Ce-i drept nu e pentru toată lumea. Dacă nu ai echipament Adidas, cât de cât ok să nu ți alunece.
și dacă ai relativ o formă fizică în parametri, poți să-l faci. Altfel, dacă nu stai bine cu genunchii, n-ai ce căuta pe acolo, sau dacă ți-e rău de înălțime. Sunt câteva zone în care te trec emoții când te uiți în jos, mai ales că nu sunt parapeți de sprijin. Forsale, ia uite. Au și ăștia. Au-te Bucureștiul. În vacanță. Bă, nenică, ce am văzut eu până acum, astăzi, e că nu e trafic, frate, aici. Deci nu e trafic. Drumurile bune. 55-ul e mai asfaltat, mai vechi. Se vede, se și simte. Dar e ok. În schimb, astea la alte, nu știu ce fel de drum e ăsta. 3031. Da, și 501 și 510 și 5101 pe care am mai venit, foarte ok. Foarte ok. Și mai ales nu e trafic, frate, adică e sâmbătă, pana mea. Deci numai noi ne văităm că, bă, benzina 10 lei, 11 lei, dar dacă îi pui să meargă pe jos la magazin sau cu bicicleta, le cad coaiele, e greu. Știți cum? E mai greu simplu să te vaiți decât să faci economie, să-ți fie bine. Păi cum să-ți fie bine la bătrânețe sau la câți ani aveai tu când toată viața ce ai luat cu mână ai dat cu două? Da, gata, hai da. Suntem în City Break. Trebuie să ne deconcentrăm. Relaxăm, pardon, nu. Hai că ne-am apropiat de Arbanaș. Pare că și tovarășul din față tot acolo vrea să meargă. Îi lăsăm pe băieții ăștia să treacă. Hai, frățior, fă frumos o stânga, ci că facem și noi după tine. În 2 minute ajungem la destinație, Arbănaș. Am ajuns dacă Arbănaș se pronunță și la ei. La noi e o tabără de sculptură în Buzău. Ce o fi așa frumos, așa deosebit la satul ăsta? Cred că e un sat tot așa mai vechi, cu ulițe din alea pietruite și înghesuite, cred. O să vedem acum. Uite, au automat de băuturi. Ui! Au librărie, library, bibliotecă, nu librărie. Opa, și cred că aici e destinația noastră. Găsim un loc de parcare frumos pentru o kilă. Dacă găsim și la umbră, ar fi chiar vis. Știu exact pe unde mergem. Mergem mai până acolo și ne întoarcem. Să găsim și noi un pic de umbră, că nu lăsăm așa pe ochilică la soare. Nu? Așa adică. Astea par locuri de parcare pe aici. Ia, hai să că nu la soare, da? Dacă asta e loc de parcare.
L-am parcat frumos pe o chilă, regulamentar. Ne-am întâlnit cu Alex, nu și cu, ca să vedeți cât e de mică lumea. Pe el îl puteți găsi pe canalul DA Adventure, pasionat de scutere, are și un program de plimbare și culturalizare pe două roți, numit Scutelnița. Principiul destinat celor cu scutere, dar nu cred că zice nu dacă printre voi, cei pasionați de motociclete, vă înscrieți și cu alt tip de motoretă. Am băut o cafeluță, am socializat, acum ne îndreptăm să vedem ce atracții sunt în acest mic sătuc. Sperăm că ne îndreptăm spre o belvedere, pare aici ceva la stânga. În față avem un hotel care pare el foarte comunist așa. Încolo văd că nu avem voie, așa? Acolo nu avem voie, în parcarele astea, vedem pana, ce belvedere e asta. L-avem și pe Azorică, care ne conduce. Poate că biserica era mai sus încolo pe drumul ăla? Nu știu, se ziceava că ăștia au camere de la vedere. Da. Belvedere sau... Aici o scriptereală. Încolo cred că e belvedere. Încolo. Da. Hai cu partea aia roată. Făcăm noi o combinație și am ajuns aici. Nu știu cât e de belvederea asta, se vede ceva la vale. N-am găsit nicio belvedere, nicio mănăstire. Am găsit o parcare. Parcare cu belvedere, cică. Cu panoramic view. Panoramic view. A, se vede ce oraș o fie la jos acolo. Așa, pierdut până Adidas Și niște țigări. și țigări. Vezi, gata, stop. Vezi, gata, stop. Deci ăsta e view. Aici o restaurant, o locație. Acolo jos, hău, e view. Și stai belvederile. Noi căutam și o mănăstire, dar n-am găsit nicio mănăstire. Mai căutăm. Am urcat noi ce am urcat, după care ne-am cam băgat picioarele, pentru că pare că e destul de departe belvederea. Și nu neapărat belvederea, dar am văzut că avem o chestie, atracție frumos. Știam de ea, nu știam că e atât de aproape de locația asta. OZN-ul bulgăresc. Așa că am decis să luăm motoreta. Sunt fan plimbare, dar nu sunt fan plimbare 20 de minute pe canicula asta. Aha, 2 ore până la OZN. Na. Hai înapoi. Am venit, am văzut, am plecat. Hai da, stai să treacă asta. Ne întoarcem înapoi la Arbănaș. Vedem ce mai e de vizitat. După care o să ne îndreptăm către ultimul punct al aventurii noastre de astăzi. O cetate foarte aproape de Veliko Târnovo. Și după ce facem și acest mic popas direct în bazinele cu
apă caldă, vreau să poposim. Veliko Târnovo la Vale, Belvederea. Am bifat-o și pe asta, direct după motoare. Hai că n-am mai făcut nicio oprire, cred că asta era casa aia, ceva de, cred, sau restaurant. Anyway, nu prea ne-a plăcut aici. N-aș putea să recomand, nu prea știu ce ai putea să vezi. Sunt două mănăstiri. Dacă ai tu așa o plăcere să vezi genul ăsta de atracții, cred că da, dar altfel... și mai e o casă, zicea și Alex. Casă memorială cumva. Eu mă așteptam să fie așa, un sătuc mai pitoresc, mai altfel, însă nu e. Așa că luat-o la Vale, sănătate, taică și noroc. Următoarea oprire până la cetate o vom face la un Kaufland. De ce? Pentru că trebuie să luăm niște apă și cu ocazia asta vom face și un price check. Vedem care-i treaba la Bulgaria aici. E scumpă viața, nu e scumpă. A luat, i-am dat greu săracul. Am uitat că suntem doi. Hai să vedem prețul aici, la castraveți, Fabio. Crezi ăștia cornișon, 1,39. Roșii. 1 euro. Astea vrac. Sau chiar mai puțin. Pe ulei 1,3 euro. Zahăr. Pachet. Pâine 1,32 de euro. 1,40 uleiul. Ce mai apă aici? Hai să vedem alimente de astea de bază, conserve de roșii 1,32. Astea ale lor 1,12. Asemănătoare cu prețurile din România. Deci nu-l fură nimeni pe suveranistul român. Uie, le dă și la astea la fel. Bagă mercă la același preț la Kaufland. Salamuri. Salam. 2,39. Ăsta cu cegai al 5. 9, 2,50. Da, în funcție de calitate și prețul crește sau scade. Ouă. Cât e ouă, doamnă? 20 de bucăți, 5 euro. 25 de lei. Uite și salamul de astea e Pariza, ce-o fi asta? 2,88, 1,88. Kaiser 5, 1,99, cred că asta o Pariză. Un lapte 1,25, 0,69, las de astea mici. Bercioaice, aude, eftenache, tate. Apă, 2,80, dita mai bardacan 11 litri. Ce de apă ăștia, bă, băiatule, de-aia n-avem noi apă în Dunăre, că noi iau ăștia. Băi, au dreptate unii, mă, conspirații. Cum o să fie apa 0,69? Ai, la 0,75. Adică aia.
Cred că la vârf acolo e destinația noastră. Sper. Ăștia, dacă nu mă înșel, au două cetăți. Una e mai șmecheră, una e mai banal, așa. Noi aici facem o... Ui! Avem prioritate. Road Club să-și... Four more minutes and we will arrive at the destination. Ăla e destination-ul. Și cu ce ajungem noi acolo? Vedem unde ne lasă. Așa am văzut. Așa, ăla acolo pe dreapta e altul. Da, da. Dar am înțeles că ăsta e mai șmecher la care o să mergem noi acum. Țareveț. Cetatea Țareveț. Și pare că e și mare, uite cât tot mergem pe aici și noi. N-am ajuns la capăt. Dar să vedem unde parcăm. Tickets. Să se facă cineva dacă parchezi aici? Cred că da. Găsim noi un loc de parcare. Am trebuie să dau pe întâia că merge greu. Autoțule, unde te-am adus? O fi departe de cazarea noastră. Bă, îmi place că trage ochirul ăsta cât e de pantacie. Și acolo aș fi mers. God damn it, am zis că e în poarta lui ăla. Vreau să fac o filmare de seară, dar până la urmă cred că fac și de seară filmare. Că na. Acum cu motorul, de seară pe josul. Acte să duc la destinație pe o kilă, că nu prea îi place lui genul ăsta de trafic. Deci ce să mă fac asta? Hai boșilor, că vine ăla din față.
Și asta e străduța pe care am venit ieri. Ne-am sucit, ne-am învârtit până la urmă. Tot aici am ajuns. Trebuie în parcare. Mai găsim noi loc. Pe la acolo pentru electrice. Ăștia veni cu Lidl-ul. Și locul meu. A, dau până aici. Și ați văzut și un U-turn. Hopa. Am ajuns la hotel, am debarasat, am trecut și la pantaloni scurți. Și eu notez. Yeah, exactly. My balls are chilling right now. They are feeling wonderful. Și ca să nu ratăm prea multe clipe de bălăceală, să mâncăm ceva la fast food. Nu, tuțule. Da. Băgăm, facem mațul gros, după care ne întoarcem și mâncăm fine dining de seară, rupem fine dining în două. Acum o duc pe Tuțu la un restaurant renumit, Aladin. Mă duc la Aladin, îi dau o shawarma și am terminat-o. După o shawarma corespunzătoare, uite cum se uită bercioacele astea la noi. Fai de mine. Haideți că s-a făcut seară, am ratat vizita la cetate, nu de alta, dar am ajuns acolo, lucrurile erau locul de parcare și odată ajuns la cazare ne-a luat așa o mare lene. Am băgat shawarma aia, am băgat 2 bercioaice, am băgat 2 ore la piscină, am mai băgat o cafeluță, un espresso, o cafea foarte bună au băieții ăștia aici la hotel. Și acum am zis ca să ieșim pe seara să mai mâncăm ceva. După care vizităm orașul seara. Un lucru important, interesant de fapt, nu important, pare că astăzi par anunțuri de alea mortoare. A murit draga de ea, de el. La toate colțurile străzilor sunt genul ăsta de afișe, să zic. Așa arată străzile la ora 8 fără un sfert. Autul pe ăsta cu Dacia. Hai că ne las mai încet, bă. Nu pe aici coboară. Subțirel așa. Magazinele toate sunt închise, nu mai există conceptul de stăm până târziu pentru că e oraș turistic. La 6-7 s-au închis toate. Doar terasele ce sunt deschise și acolo e normal să fie așa. Mai câte un motociclist, ce drept n-am văzut foarte mulți. Ia să vedem câți români sunt aici. N-a deschis niciunul gura. Să se imortalizeze pentru eternitate. Aici e pizzeria de care zicea Alex Ego că e bună. Și vis-a-vis aici, locația asta pe care nu o pot pronunța, e unde am dus-o pe tuti și am mâncat cea mai bună tocană ever. Uite coada aici, dați. Bine, că am mâncat, nu ne mai interesează. Seara asta putem să mâncăm chipsuri. Am ajuns la magazinul lui Ochilă. Ochilă, după cum se poate vedea, e un magazin cu ochelari, de unde am dedus eu în deșteptăciunea mea că Ochilă ăsta e un cuvânt pe care îl cunosc și
Bulgarii, da. Na. Acolo în jos e drumul principal, iar aici în stânga, drumul pe care mergem noi, ăsta pietruit, e începutul centrului vechi al acestui oraș pitoresc. Tu își face probleme că n-ai unde să mănânce. Eu nu fac niciun fel de problemă pentru că unul nu prea mi-e foame și doi sigur că simt de mâncare. Am mâncat, am băut, am stat, s-au lungit urechile, mi-a venit foamea, nu avem mâncarea. Dar în sfârșit am rezolvat problema. Acum suntem la o promenadă, pare că se singur sau aproape singur pe străzile din vechiul Old Town. Vechiul Old Town, nu știu, vorbește vinul pentru mine. Tot ce spun azi uită până mâine. Băieții știu. Așa, deci despre ce e vorba? Vorba este că vreau să fac așa o scurtă prezentare a faptului că este ora, cred că e 10. Cred că e 10. 9 jumate. 9 jumate, mă scuzați, 9 jumate. Și cam așa arată străduțile. Deci că e... Sighișoara. Care Sighișoara? Sighișoara, cred că și la mine, la noi, pe uliță e mai iluminat și mai ai multă așa de atmosferă decât pe aici. Am văzut jos o mini discotecă așa în aer liber, un after, cum e stalea, apres-ski-urile. Aici sunt apre-dinner. Am zis că după tuțe la o grupă reală. Încoace în jos. Hai în sus, vedem ce în sus le arată la oamenii ăștia. Hai să le arătăm la oamenii ăștia, eu știu, dar tu nu vezi că suntem pe filmare, mă, țuțule. Fanii mei nu știu că nu e nimic aici sus. Îl căutăm pe Azorel, dar apropo, da, poate vi-l arăt pe Azorel dacă îl prindem. Vedeți ce mașini avem pe aici. Bulgaria multe, dar avem și, eu, Bucarest. Uite și străduța asta, putem să mergem pe străduța asta. Doar că aici e farmecul. Uite, aici e un muzeu ăsta. E muzeul Nenea Emil. Da. Emilian Stanev. Emilică. Emilică, ți-ai făcut muzeu? Nu se vede pe cameră, poate mai fac eu un post-procesare. Ce frumos arată străduțele astea pietruite. O motoretă. Ce motorete astea? Marauder. Mă scuzați, dar n-am auzit. Astea sunt căsuțe din astea vechi care sunt refăcute și se închiriază. Renovate frumos. Pe aici n-am dus-o pătuții. Nu poate să dea spoiler că ce e, cum e. Nobody knows. Să nu găsim vreun câine, poate. Câine ca câine, că n-am văzut să nu călcăm vreun rahat. Dă câine. Asta ne atace, n-are zuțet, până auzi că eu am tehnici de supraviețuire. N-ai fost atent la ce ți-am spus mai devreme. Eu am fost, dar... Păi vezi. Da. Hai să coborăm. Stai Zuze, că de acolo știm ce e. Hai partea asta pe aici. Hai să mergem până aici să vedem că... De unde știi tu că nu e nimic? Faci o assumption. Iar un plătuții cu assumption că nu e nimic. De unde știa că nu e nimic? Da. Așa arată Veliko Târnovo seara. Într-o seară de vineri, sâmbătă, pardon. Astea fiind străduțele mai naturalnice, nu? E centru vechi. Dar contează, pe centru vechi la noi rupea. Sau alte centre vechi. Dar bulgarul are aceeași obiceiuri proaste ca românul, cu sticle. Aici e locul lui. Căde. Aici avem pe Maica Pregista sus. Dacă vreți să vă cazați, aici veniți. Ia uite, acum când am zis Maica Pregista s-a activat alarma. Aici suntem pe strada pe care am văzut noi de jos,
scrie acolo ciorbe, supe, feluri principale, grătare. Da? Uite acolo, nu vezi? Asta e. Am auzit pătuții. La un restaurant românesc. E românesc, scrie și sub grill, salad, homemade, E o cooked meal. combination internațională. E internațional, anglo-român. Da. Pe partea cealaltă avem un magazin care se numește Harry Potter. Happy Potter. Un joc foarte frumos de cuvinte. Ghiciți ce se vinde acolo? Dacă nu v-ați prins, vă spun eu, se vind chestii de olărit făcute manual, handmade. Magazinul ăsta se numește Cocodel și după cum se poate vedea are foarte multe i care seamănă cu ale noastre. Bine, nu știu dacă sunt ale noastre sau iile în general sunt ale Balcanilor, dar pare că magazinul ăsta doar de asta au și e și deschis tuturor, vezi, au ie. Avem aici un pic de anticariat artizanal, stradal, nu artizanal, stradal. Și dacă nu se lipește nimic de noi, avem niște rachia and shit aici. Și dacă nici de asta nu se lipește nimic, acolo sus am mâncat noi. Pe dreapta aici un magazin de bere artizanală, Zavera. Și aici e discoteca, fraților, discoteca din Veliko Târnovo. Ce sexy ling oamenii aia înghețată. Ia ucici! Mamă, dacă mă duc peste ei. Dar nu mă duc. Nu mă lasă susțin. La ce belvedere am adus-o pătuții. Asta o să-l vizităm noi mâine. E castelul pe care trebuia să-l vizităm astăzi, dar n-a fost să fie. Arată mișto tare. Și ăsta e mult chestia de subiat acolo pe care vreau să vizităm, vreau să mergem astăzi. Dar nu pe acolo se intra. Avem o boltă frumoasă aici, sub care trecem acum. Suntem pe strada Gurco. Asta e una din străduțele recomandate pentru a fi vizitată de către turiști, pentru că sunt case cu arhitectură de asta veche, construite din piatră și partea de sus lemn, ca să fie mai ușoare. Avem un mare boss aici, doar la Marea Banană. Și aici avem o ciușmea. Bine, nu prinde camera, că n-am alta lumină. Nu fac eu pipi și se aude apa cum curge. O altă celebră atracție a acestei străzi, Casa cu Greieri.